Mai mulți pasageri români au rămas în aeroportul din Danemarca închis din cauza dronelor. Ei au filmat momentul în care piloții unui avion blocat la sol fac anunțul și au și publicat imaginile pe TikTok. Zeci de zboruri au fost suspendate sau redirecționate, iar traficul aerian blocat mai multe ore. Autoritățile investigează acum incidentul și încearcă să identifice sursa aparatelor. Este estimat închis aproximativ 2 ore până se va rezolva problema cu dronele. Vă cer scuze pentru această neplăcere și după ce vom ateriza vom primi mai multe informații și de la companie și de la controlul de trafic aerian. Ủa còn món này má